Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex pe motor aici. M-am gândit că au trecut vreo 6 luni de zile de când am carburide-ul ăsta și îl folosesc exclusiv ca navigație pe BLA, motocicleta mea. Fi timpul să fac un follow-up și să vorbesc mai în detaliu după atâta timp ce îmi place și ce nu-mi place la el, pentru că o grămadă dintre voi vă gândiți să vă luați și voi, veniți la motovloggerul vostru preferat, adică la mine, și puneți cam toate aceleași întrebări de la toată lumea. Și hai, ok, hai să facem un clip să discutăm despre chestia asta. Și în primul rând, cea mai bună chestie cu care să începem în momentul de față este cu un follow-up la singurul dezavantaj sau principalul dezavantaj pe care l-am menționat în ultimul clip, cel din martie, îl găsiți aici pe canal, în legătură cu sunetul. Eu am sistem Cardo cu difuzoare JBL care în mod normal, când Cardo e conectat direct la telefon, se aude super bine. No. Trecerea asta din telefon la CarPlay și la CarPlay la Cardo-ul meu, acum mi-a scăzut destul de bine calitatea sunetului, da? Nu e ceva neascultabil, nu e ca și cum nu pot să mai ascult așa de rău sunetul ăsta, dar se simte clar o diferență de calitate între legătura directă dintre telefon și Cardo și legătura dintre telefon, carburide și cască. Aia unul la mână și doi la mână. Deci atunci ziceam că aveam problemă pentru că eu îmi conectasem telefonul la carburide și carburide-ul la Cardo-ul meu și aveam un sunet foarte prost transmis de mine către interlocutorii mei când vorbeam la telefon. Adică vorbisem la telefon cu Iulia de câteva ori și ea mă auzea extrem de prost. Și cum dacă problema aia am rezolvat-o exact după ce am filmat clipul ăla, reconfigurând situația, reconfigurând dispozitivele pe care le am pe mine și în jurul meu pe motor. Și anume, în loc să mai țin telefonul conectat la carburide și Cardo-ul conectat la carburide, adică carburide-ul să fie baza între telefon și Cardo, am schimbat un pic, am inversat și am lăsat telefonul să fie baza. Și anume, la telefonul meu acum e conectat odată carburide-ul și Cardo din nou e conectat direct la telefon. Pentru că nu mai trebuie să treacă în cazul ăsta prin carburide și nu mai apare pierderea aia de calitatea sunetului de la microfon când vorbesc eu cu cineva și nici pierderea care era într-adevăr mai minimă a calității sunetului când ascultam eu ceva. Asta a fost cea mai ușoară chestie de rezolvat și una din cele mai importante chestii pe care ar vrea să le știți în legătură cu asta. Sunetul dacă îl treci prin carburide e cam praf, dar dacă l-aș conectat la telefon în continuare, ca și cum nu ai avea carburide-ul, nu e absolut nicio problemă. Și am în continuare sunet de pe Waze, în cască, deci merge Waze-ul pe carburide, vedeți că e tot roșu în fața mea, că văd și eu roșu din nervi la traficul ăsta. Îl aud perfect în cască, fără nicio problemă, pentru că telefonul transmite sunetul direct la Cardo. Singura chestie pe care ar vrea să o țineți minte, ca să zic așa mini dezavantaj, că e un pic de dezavantaj în situația asta, este că Cardo-ul întotdeauna trebuie să fie ultimul dispozitiv conectat la telefon, pentru că telefonul se conecteze și la carburide și la Cardo separat și la motocicletă în cazul meu și tu vrei ca Cardo-ul să fie ultimul dispozitiv, așa frumos, Cardo-ul să fie ultimul dispozitiv care se conectează ca să iasă sunetul pe el. Asta înseamnă ce? Că de fiecare dată când îți oprești motocicleta trebuie să-ți închizi și să-ți deschizi Cardo-ul sau dacă nu vrei asta trebuie să scoți telefonul și să comuți dispozitivul de sunet de pe carburide pe Cardo. Pentru că by default iPhone-ul și Android-ul probabil o să meargă liniștit să-și facă ieșirea de sunet pe carburide, că e unitate de CarPlay sau respectiv Android Auto. No, și cam asta a fost singurul dezavantaj pe care l-am avut eu cu carburide-ul în clipul de review. Și acum că l-am tratat, hai să vă zic ce îmi place la el și la ce mi-e util, că de fapt când îmi scrieți toți, asta mă întrebați dacă mi-e util și dacă îl folosesc. Și da, bineînțeles, e una din cele mai utile chestii pe care le am pe motocicletă. În primul rând, eu merg cu Waze peste tot. Să-l am aici în față e extraordinar de fain. V-am zis, mie nu place să am telefon aici. Eu consider că telefonul nu are ce căuta pe ghidon, nu are interfață pentru a fi folosit pe ghidon, nu e potrivit pentru asta, e scump, e periculos, poate să scadă, să zboară, să strici camerele, etc. Ăsta e mult mai ieftin decât telefonul meu, carburide. Da? De-aia zic că e super util pentru mine.
La ce-l folosesc? În primul rând, navigație, logic, dar utilitatea lui pentru mine nu-i chiar acolo. Utilitatea cu adevărat pentru mine vine în două chestii. Ascultat chestii pe el și comunicare. Și anume, ascultat chestii pe el. Eu ascult multe podcasturi. General, podcasturile în aplicații, când le dai drumul să meargă, ele merg, se termină podcastul și aplicația se oprește. Înainte să încarc cu ride, ce trebuia să fac? Trebuia să trag pe dreapta motorul, să-mi scot telefonul din geantă, din buzunar, din torpedou, de aici, de unde îl țineam. Și să pornesc un nou podcast. Acum, cum am aplicația de podcasturi aici, care e o aplicație care suportă CarPlay, direct, când mi se termină podcastul, intru, îmi schimb podcastul fără absolut nicio problemă și nicio grijă, nu mai trebuie să trag pe dreapta, nu mai trebuie să scot telefonul, să umblu la el, îmi continui viața ca și cum nu s-ar fi întâmplat. Asta e unul la mână. Pe partea de ascultat media, la fel și muzică, bine, muzică e mai ușor cu muzica, când o asculti, ai un playlist, merge o piesă una după alta. La podcasturi v-am zis că nu e chiar așa, cel puțin în aplicația pe care o folosesc eu. Dar într-adevăr și la muzică, dacă te plictisești, deschizi aplicația de muzică de aici, de pe CarPlay, dai următoarea piesă, dai piesa anterioare, dai un repeat, dai un shuffle, efectiv tot ce ai nevoie. Și acum a doua chestie pe care v-am zis-o e partea de comunicare, unde e super important și super util pentru mine. Pentru că pot să vorbesc foarte ușor, odată să sun și doi să trimit mesaje când ești pe motocicletă fără să interacționez absolut deloc cu telefonul. Adică dacă vreau să sun pe cineva, tot ce trebuie să fac este să deschid aplicația Phone de aici, mi-aleg contactul, apăs pe el pe ecran, telefonul începe să apeleze, vorbesc la telefon liniștit, tot de aici că e cu touch, mi-apare și butonul de închis apelul când am terminat de vorbit. Dar mai interesant de atâta, în aceeași idee, e că pot să dau mesaje. Pentru că telefonul, iPhone-ul, când e conectat la CarPlay și deschizi aplicația de mesaje, intri într-o conversație sau vrei să dai un mesaj nou, o să intre automat Siri să vorbească cu tine. Dacă ai un mesaj nou, Siri începe automat, într-adevăr, în engleză. Dacă mesajul e în engleză, să-ți citească mesajul. Dacă e în român, o să zică că cine ți-a trimis mesajul, ți-a trimis un mesaj în român. Și atunci, tu poți să răspunzi sau să nu faci nimic. Dacă vrei să răspunzi, în cazul meu, cum fac eu de fapt, o să răspund cu Siri, spune persoanei ăleia să-mi dea mesaj în engleză. Chestia asta o fac numai cu persoane super apropiate. Și toate persoanele astea super apropiate, că nu vorbesc cu necunoscuții prin mesaje de pe motor, da? Și toate persoanele astea le-am instruit. Când primești un mesaj de la mine care zice repetă ce ai zis în engleză, o să știi că sunt pe motocicletă și o să-mi dea un mesaj înapoi, exact același mesaj, probabil în engleză. Și când primesc mesajul în engleză, Siri o să mi-l citească. Și mă doare la patină. Și pot să am așa liniștită conversație, folosind mesageria, fără să fie nevoie să sun pe nimeni. Dacă e ceva urgent, bineînțeles că nu stau toată ziua și trimit mesaje de pe motociclete din mers. Dar dacă e nevoie, am posibilitatea asta și asta pot să fac efectiv doar din cauza carului. Și din punctele astea două, odată pentru totdeauna, ca să știți, mi-e super, super util să-l am în față, făcând abstracție, bineînțeles, din nou de navigație, că pot să circul peste tot cu Waze, exact așa cum îmi place mie, să mă bucur de el. Și o ultimă chestie ce vreau să vă zic în clipul ăsta, cu care am avut, nu pot să zic belele, dar cu care am avut intemperii în clipul anterior, că nu știam cum să schimb unitățile de măsură de pe CarPlay. Deci că acum l-am în kilometri pe oră, când l-am primit era în mile pe oră. La fel și aici, presiunea pneului, nu mai știu în ce era, sau temperatura sus în 22 de grade astea. E foarte simplu să schimb unitățile de la una de la alta, nu există vreo setare specială, trebuie doar să văd dacă merge acum cu mânuși, să ții deget pe ecran exact pe unitatea aia, dar s-ar putea acum să nu meargă cât cu mânușile, da, nu reușim la niciuna, da, nu reușim. Da, ideea asta e când, sau poate din cauza că suntem în mișcare, poate și aia. Dar când stai pe loc, pui degetul pe ecran, ții câteva secunde exact pe unitatea pe care vrei să o schimbi. Dacă l-ai și tu în mile pe oră, să schimbi, spre exemplu, kilometri pe oră, și o să se schimbe la CS2, nu știu, foarte ușor de făcut. Și știu că tura trecută când am filmat videoclipul, mă blocasem în chestia asta. Nu e nicio mare filozofie. Și o altă chestie mișto pe care nu am cum să vă arăt, eu nu am pus-o în practică, ulterior am aflat, pentru că el are un ecran de put, da? Un ecran care pornește cu niște imagini, un logo, când pornești motocicleta și ajunge curent la el. Ce trebuie să știți e că ecranul ăla se poate schimba, eu n-am făcut astea, dar sunt tutoriale pe internet, aveți nevoie doar de un card microSD, din ce am văzut,
și încărcați o altă imagine și vă puneți poză cu voi, poză cu iubita, poză cu amanta, poza cu amanta pisicelor, ce vreți voi acolo. Mai ales sau cu motocicleta, bineînțeles. Ce vreți voi acolo și o chestie mișto de băgat la cap că se poate. Și cam ăsta e. La asta folosesc eu Carpuride-ul, la asta mi-e extrem de util. Mă bucur super tare că am început colaborarea asta cu ei, și ceea ce înseamnă că și voi aveți reducere 30% la orice unitate direct la ei de pe site cu transport gratuit, folosind codul Alex pe motor. Fain, nu? Și sincer îl recomand. Mai ales când ele cu 30%, asta e cea mai scumpă unitate, asta specială pentru BMW, care are suportul de Wonder Wheel, de rotița asta. Și îl iei pe ăsta cu vreo 1400 și ceva de lei. Ăsta e cel mai mare, cel de 7 inch. Aveți și, dacă vreți versiune mai ieftină, aveți versiunea mai ieftină de 5 inch. Face și acolo economii de 30% cu codul Alex pe motor, că merge la oricare dintre ele. Care l-ați luat, mai ales că știu că mulți l-ați luat folosind codul meu de reducere. Vă mulțumesc frumos, pe voi nu v-a costat nimic în plus, ați făcut o economie și m-ați ajutat și pe mine și pe canal. Și știu că toți, dar efectiv toți mi-au scris că sunteți super fericiți și mulțumiți de el. Și mă bucur foarte tare să aud asta, mai ales că nu v-am, cum să zic, indicat să cumpărați ceva ce nu ar fi ok sau nu v-ar fi folositor. Da, cred că e suficient pentru astăzi, un clip mai scurt. Ce să zic, dacă ați rămas până aici și nu sunteți abonați sau să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Plesniți butoanele de jos, like, share, lăsați un comentariu. Dacă aveți un buton de hype pe telefon sau tablete, că a apărut un buton nou de hype, puteți să apăsați și ăla, ajută mult cu algoritmul, poziționarea clipului ăsta în algoritm. Dacă nu-l aveți, nu e nicio problemă, puteți să sprijiniți canalul devenind membri cu câțiva lei pe lună și cam asta e. Până data viitoare, nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni cu alții și asfaltul scați avem, dragilor, să ne vedem cu bine. Salut!